așa săracul are emoții. 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, Primul care l-a prins, cer cu pantaloni portocalii. Teator, cer cu pantaloni portocalii. A fost un meci, adică a fost o cursă foarte grea. Cel care a câștigat acest sport foarte greu trebuie să-l pun pe vot. Nu l-am Pun pe vot. Nu tu, mă! Data viitoare. Și acum, mai în spate, până la gard. Hai, Panteră, hai. Tu oricum prins porcul și dacă fugi ultim. Atenție, care dintre voi... Mamă, domnișoarele, cum sar pe purceni! Gata, stop! Voi doi opriți? Restul se rea. 4, 3, 2, 1, start! Cine, domn Prumiar? Fetița. Vreau să vă zic că pe toți pe care am pariat, unul nu a prins. Cum te numești? Roxana. Ce vei face cu purcelușul? Pupă-l pe cap. Așa. Și tu, mă, ăsta cu 4 porci? Tubi. Tubi? Numele tău, nu? Ce o să faci cu purcelul? O să-l țin. Ce nume îi dai? Tubi, Tubi 2. Vă dați seama, se duce acasă maică să zice Tubi și vine porcul, nu? Hai tu, suedeză, vină.